Que le Seigneur vous bénisse. Nous pouvons nous mettre debout, s'il vous plaît, pour débuter notre réunion. Il est doux, il est agréable pour des frères de demeurer ensemble. C'est là que l'Éternel envoie sa bénédiction et la vie pour l'éternité. Nous sommes dans la joie de nous retrouver encore une fois dans la maison de notre Seigneur. Nous sommes venus pour l'adorer et lui rendre grâce pour toutes choses et surtout les louer. Il cherche les vrais adorateurs. Les vrais adorateurs les sert en esprit et en vérité. Et il l'adore en esprit et en vérité. Que son Saint-Nom soit glorifié. Nous allons chanter un petit chœur avant que nous puissions remettre la réunion entre les mains du Seigneur. Loué soit les noms. Loué soit les noms, loué soit les noms, alléluia, loué soit les noms du Seigneur Jésus. Jésus est le même, oui, toujours le même. Loué soit les noms du Seigneur. Adorons les noms, adorons les noms, oh, adorons les noms. Alléluia, adorons le nom du Seigneur Jésus. Jésus est le même, oui, toujours le même. Adorons les noms du Seigneur. Prions. Notre Père, notre Dieu, nous venons à toi encore ce soir pour implorer ta grâce et ta miséricorde. Toi qui vois dans le secret, tu sondes le cœur et les reins. Rien n'est caché devant toi. Tu connais tous nos problèmes. Nous venons à toi tout en reconnaissant tout ce que tu as fait pour nous à la croix de Golgotha. Tu es l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde, ôte tout ce qui ne te glorifie pas dans nos vies. Pardonne tous nos péchés et tous nos manquements, comme nous pardonnons aussi à tous ceux-là qui nous ont offensés. Et que toi seul, tu puisses nous parler ce soir au travers de ta parole. C'est pour cela que nous sommes venus. Nous te prions de bénir tous ceux-là qui suivent par transmission. Bénis ton peuple partout où il se trouve, qui suivent ces réunions, qui suivent, Seigneur, à l'écoute de ta parole, qui suivent ta parole partout, et que tu puisses le bénir. Bénis les instrumentistes, bénis nos cœurs, bénis nos âmes. Et que ce soir encore, que tu puisses guérir les malades, pardonne le pécheur, sauve le perdu, délivre les captifs, subviens aux besoins des nécessités. Car sans toi, nous ne pouvons rien faire. Nous avons besoin de ta grâce pour parler, pour écouter et mettre en pratique ta parole. Bénis tout ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous croyons que toi-même, tu vas conduire cette réunion du début jusqu'à la fin. Et nous sommes dans l'attente de tout ce que tu vas nous dire au travers de ta parole. Car l'homme ne vit pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de ta bouche. Que ton Saint-Nom soit glorifié, que ton Saint-Nom soit exalté. Au nom de Jésus-Christ, Père, je t'ai ainsi prié. Amen. Amen. Nous pouvons nous asseoir, nous chantons un cantique et puis nous lirons la parole pour pouvoir écouter. Vous savez bien que nous n'avons pas beaucoup de temps aujourd'hui et nous aurons aussi à suivre la transmission de Krefeld ce soir, à partir de 19h15 par là, ou 30. Mais bon, nous savons que cela nous sera projeté par Jérôme. Que le Seigneur vous bénisse. Nous chantons un cantique.
Miséricorde insondable, numéro 65. Oui. Oui, Dieu peut tout pardonner, mais seulement il y a un péché que Dieu ne peut pas pardonner, c'est le blasphème contre le Saint-Esprit. Mais notre Dieu nous pardonne pour tout le mal que nous faisons, sauf le blasphème contre le Saint-Esprit. Miséricorde insondable, Dieu peut tout te pardonner. Absurde si incomparable, et mes péchés pardonnés. Jésus, je viens à toi, tel que je suis, je viens à toi. Jésus, je viens à toi, tel que je suis. Prends-moi. Longtemps j'ai loin de ta face, pour reconnaissance, aimer mon cœur à sa grâce, briser le sien. Oh Jésus, je viens, Jésus, je viens à toi, tel que je suis, je viens à toi. Jésus, je viens à toi, tel que je suis. Prends-moi. Oh Jésus, à toi je cède. Je veux être libéré de tout péché qui m'obsède. Être à jamais. Oh Jésus, je viens. Oh Jésus, je viens à toi, tel que je suis, je viens à toi. Jésus, je viens à toi. Si, prends-moi. Alléluia, oh, pardonnez mes péchés. Pour les ciels, je suis ta route. Heureux pour les... Oh Jésus, je viens. Jésus, je viens. Je viens à toi, tel que je suis. Jésus, je viens à toi. Si, prends-moi. Pouvons-nous lever toutes, s'il vous plaît, levons-nous. Nous allons lire dans la parole de Dieu. C'est une parole que vous connaissez. Nous lisons dans Jean chapitre 16. Nous lisons Jean chapitre 16. Et puis mon frère Jean viendra prier pour la parole. Rapidement, s'il vous plaît. Jean 16, verset 33.
3. Nous lisons pour le contexte à partir du verset 31. Il dit ceci: Jésus leur répondit: Vous croyez maintenant, voici l'heure vient et elle est déjà venue, où vous serez dispersés, chacun de son côté, et où vous me laisserez seul. Mais je ne suis pas seul, car le Père est avec moi. Je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Amen. Mon frère, on va prier. Seigneur, notre Dieu, notre Père, nous te sommes infiniment reconnaissants de ce que tu nous as accordé ta grâce d'être présent ici. Nous sommes venus pour cette sainte convocation, pour t'écouter, parce que toi tu parles à ton peuple en ces jours. Nous avons besoin de toi, Seigneur, pour écouter. Nous avons besoin de ta grâce aussi pour entendre. Nous avons besoin de ta grâce pour comprendre. Ainsi, fais grâce, Seigneur, à ton serviteur qui se pointera ici pour nous parler de ta part. Que tu puisses l'écarter du chemin, que tu puisses oindre, que tu puisses le circoncire totalement, que tu puisses lui donner des forces, afin que ce qui sortira de ta bouche puisse nous faire du bien. Notre Dieu, nous avons des demandes et des requêtes diverses et variées. Tu connais nos cœurs, tu connais ce qu'il y a dans les pensées, Seigneur. Tu es plus que jamais capable de répondre par la prédication à la solution à tous nos problèmes. Que tu puisses réconforter tous ceux qui sont endeuillés, Seigneur, que tu puisses prendre soin. Nous te faisons totalement confiance. Ainsi, prends le contrôle de toutes choses. Comme nous l'avons lu, nous aurons des tribulations, mais toi, tu as vaincu. Et nous aussi, nous devons prendre courage. Honneur, louange à toi. Conduis-nous, Seigneur, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Mon frère Didier va pouvoir passer. Nous chantons un petit cœur. Gloire à ton nom. Gloire à ton nom, Jésus. Gloire à ton nom, Jésus. Mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, je me confie en toi. Gloire à ton nom, Seigneur Jésus. Jean chapitre 16, Ioan, capitolul 16, verset 32. versetul 32. Voici l'heure vient, Iată că vine ceasul et elle est déjà venue, și a și venit, où vous serez dispersés chacun de son côté, când veți fi risipiți fiecare la ale lui et où vous me laisserez seul. și pe mine mă veți lăsa singur. Mais je ne suis pas seul, Dar nu sunt singur, car le Père est avec moi. căci Tatăl este cu mine. Bien-aimés, nous devons croire ce que les Écritures nous disent. Dragii mei, noi trebuie să credem ce spune Scriptura. Quand nous voyons le Seigneur seul et qui nous dit « je ne suis pas seul », Când îl croyons qu'il n'est pas seul. Pe Domnul când ne spune că nu suntem singuri, atunci să-L credem că nu suntem singuri. Je vous ai dit ces choses V-am spus aceste lucruri afin que vous ayez la paix en moi. ca să aveți pace în mine. Vous aurez des tribulations dans le monde, În lume veți avea necazuri, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. dar îndrăzniți, eu am biruit Nous lumea. pouvons nous asseoir, que Dieu bénisse sa parole. Puteți să luați loc și Dumnezeu să binecuvinteze cuvântul Lui. Nous voulons déjà d'entrée dire combien le Seigneur est bon pour nous. Deja de la început spunem cât de bun este Domnul cu noi. Nous étions perdus, Noi am fost cu toții pierduți, loin de sa face. departe de fața La Lui mort est entrée parmi les hommes. și moartea a intrat printre Mais oameni, notre Dieu avait prévu dar Dumnezeu a prevăzut de nous donner la vie. să ne dăruiască viața Et il l'a fait. și El a făcut-o. Il a amené la captivité. El a dus în robie. Chaque véritable croyant doit le croire. Asta fiecare creștin trebuie să o creadă. Alors, nous voudrions vraiment avec beaucoup de
compassion, beaucoup de fraternité, beaucoup d'amour. cu multă dragoste, cu multă îndurare, cu multă răbdare. Fortifier le cœur de la famille de notre frère Cornel et la sœur Lotika. Vrem ca Domnul să mângâie inimile și să întărească inimile familiei sorei Lotica și a fratelui Cornel. C'est l'une des premières familles que nous avions reçues ici dans la région parisienne. Este o familie printre primii familii care le-am primit în regiunea Parisului, Bien sûr avec nos bien-aimés Nicolas et Gabor. cu frații noștri de aici. Et cette famille est venue et vraiment c'est une famille de croyants. Și această familie a venit printre noi, o familie credincioasă. Quand vous arrivez à Cluj, vous entendrez parler de la foi de notre sœur Lotika. Când ajungeți în Cluj, auziți de credința familiei și sorei Lotica, Plus de 50 ans de mariage. mai mult de 50 și ceva de ani de căsătorie, Son mari Cornel vient de partir. iar acum bărbatul sorei Lotica, Corneliu, pleacă. Nous croyons que c'est un croyant. Noi credem că este un credincios. Nous avons à différentes occasions participé avec lui à des réunions. Cu el am participat la mai multe adunări și el a fost prezent. Un père, Un tată, un bon mari, un bărbat bun, 6 enfants. 6 copii. Nous avons notre bien-aimé. Tous ces enfants sont des croyants dans cette église. Toți copiii lui sunt credincioși în această adunare. Nous avons notre bien-aimé Samir L'avem avec pe des fratele très bonnes prières, une Samir, foi véritable. care se roagă foarte bine, cu o credință adevărată. Nous avons Cornel, L-avem pe Cornel, le papa de Loti. pe tatăl lui Loti. Nous avons David, c'est notre frère, il ne parle pas beaucoup, mais c'est un vrai croyant. L-avem pe fratele David, care nu vorbește mult, dar e un adevărat credincios. Nous avons Rudy, L-avem pe fratele Rudi, notre bien-aimé frère. pe fratele Ce nostru sont des scump, hommes pleins de foi. oameni plini de credință, Notre bien-aimé Doru. pe fratele Doru. Oh, quelle grâce, quelle bonté. O, ce har, o, ce bunătate! Et nous avons aussi cette 6e enfant, Lotika. Și avem pe a 6-a fiică, pe Que Loti. pouvons-nous leur dire aujourd'hui? Ce le putem noi spune astăzi? Que Dieu les fortifie. Dumnezeu să-i întărească, Que Dieu console leur cœur. Dumnezeu să le mângâie Et inima parce que nous sommes parmi les croyants, și pentru că suntem printre credincioși, nous avons l'assurance qu'ils connaissent ce que c'est que la mort. noi avem siguranța că ei cunosc ce este moartea. La mort de la chair. Moartea în trupul Nous, acesta. les croyants, nous sommes passés de la mort à la vie. Noi, credincioși, am trecut de la moarte la Nous ne viață. verrons plus jamais la mort. Noi nu o să mai vedem niciodată moartea. C'est ce que notre Seigneur nous a dit et c'est ce que nous croyons. Asta ne-a zis-o Domnul și asta noi o credem. Celui qui croit en moi est passé de la mort à la vie. Cine crede în mine a trecut de la moarte la viață. Nous le croyons de tout notre cœur. Asta noi o credem din toată Un inima. jour, Marthe a dit à Jésus, si tu avais été ici, mon frère ne serait pas mort. Într-o zi Marta a zis lui Iisus, dacă tu ai fi fost aici, fratele meu n-ar fi Mais murit. maintenant même, je sais Dar chiar și acum eu que știu ce que tu demanderas, că ceea ce vei cere, Dieu te l'accordera. Dumnezeu îți va da. Le Seigneur lui Și dit, Domnul i-a zis, ton frère fratele tău vit. trăiește. Il dit, je sais qu'il vivra au dernier jour. I-a zis, eu știu că va trăi Il în dit, ziua de non, pe moi, urmă. Jésus, Nu, eu, Iisus, Je ne suis pas un Dieu d'avenir. nu sunt Dumnezeu la Je viitor. suis la résurrection Eu sunt et învierea la vie. și viața. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei frați și que surori, pouvons-nous dire à cette famille? ce putem spune la Que această Dieu les familie? fortifie, Dumnezeu să-i qu'il les întărească, garde, Dumnezeu să-i qu'il les păzească, protège. Dumnezeu să-i ocrotească. Nous lions à cela notre bien-aimée sœur Marie-Jeanne. Și cu asta legăm și pe sora noastră Marijan. Je suis reconnaissant. Eu sunt mulțumitor. Il y a quelques semaines, notre sœur a senti dans son cœur qu'il fallait qu'elle aille voir sa maman. Acum câteva săptămâni, sora noastră Marijan s-a dus câteva săptămâni la mama Elle est ei, partie en Afrique, elle a vu sa maman. s-a dus în Africa și a văzut-o pe mama Que ei. Dieu puisse la fortifier. Dumnezeu să o întărească și pe ea. Cette maman Această qui a mamă eu 10 enfants, care a avut 10 copii, oh, que Dieu puisse bénir notre sœur, Dumnezeu să o binecuvinteze qu'elle pe soit sora noastră, fortifiée dans son să cœur. fie și ea întărită în inima Bien-aimé, ei. pour nous, la Dragii mort, mei, c'est un secret connu. pentru noi moartea este un secret cunoscut. C'est le dernier ennemi, la Este mort dans cette chair. ultimul dușman, Le trupul. Seigneur le dit en tant que tel dans le livre de 1
Corinthiens chapitre 15. în trupul acesta de carne, în 1 Corinteni Il dit, le 15. dernier ennemi qui sera mis sous mes pieds, Ultimul dușman care va fi pus sub c'est picioarele la mele mort. este moartea. Nous attendons cela de tout notre Noi cœur. așteptăm asta din toată Mais inima. néanmoins, Dar nous les croyants, noi, nous credincioși, avons la vie éternelle. avem viața Quand il est veșnică. parlé de la vie éternelle, il n'y a plus notion de la mort. Când este vorba de viața veșnică, nu mai e vorba de Nous moarte. devons le croire ainsi Noi așa trebuie să o en credem. Jésus-Christ notre Seigneur. În Iisus Hristos, C'est Domnul ce que le nostru. Seigneur dit ici Așa o spune dans Jean Domnul chapitre 11, în Ioan, le capitolul verset 11, 21. versetul 21. Marthe dit à Jésus, Marta a zis lui Iisus, Seigneur, Doamne, si tu étais ici, dacă Tu ai fi fost aici, mon frère ne serait pas mort. fratele meu n-ar fi Mais murit. maintenant même, Dar și acum, je sais que tout ce que tu demanderais à Dieu, știu că orice vecere de la Dieu Dumnezeu, te l'accordera. Dumnezeu îți va da. Jésus lui dit, Iisus i-a zis, oh, j'aime beaucoup ça. mie îmi place mult Quand asta. Jésus parle, c'est l'assurance. Când Iisus vorbește, este Quand il siguranța. trouve le trouble, il a toujours dit, ne crains rien. Când El găsește tulburare, El spune, nu te teme, Je suis avec toi. eu sunt cu Qu'il le tine. dise au cœur de tous les enfants Așa se spune la qui inima la sont toți copiii éprouvés ce soir. care sunt Ne întristați. craignez rien. Nu vă temeți de Ne nimic. craignez rien. Nu vă temeți de nimic. Jésus lui dit, Iisus i-a zis, ton frère, fratele tău, que Dieu soit loué, Dumnezeu să fie lăudat, ton frère fratele tău ressuscitera. va învia. Je sais, lui répondit Marc, Știu, i-a răspuns Marta, qu'il ressuscitera à la că résurrection va au dernier învia la jour. înviere în ziua de apoi. J'aime toujours avoir les oreilles tendues pour écouter ce que le Seigneur a à me dire. Mie îmi place să ascult ceea ce Domnul vrea să-mi spună. Ne l'interromps pas en disant je sais. Să nu îl întrerup să spui eu știu. Je sais, c'est lui qui doit nous dire. Eu știu, El trebuie să ne spună. Lui, c'est toute chose. El știe toate Mais lucrurile. nous, nous avons toujours à découvrir. Iar noi descoperim ce ne spune Jésus El. lui dit au verset 25, Iisus i-a zis în versetul je 25, suis la résurrection et la vie. eu sunt învierea și viața. Celui qui croit en moi Cine crede în mine vivra, va trăi, quand même il serait mort. chiar dacă ar fi murit. Oh, croyants, disons Amen. O, Peu credincioșilor, să spunem un importe la amin. situation dans laquelle nous nous trouvons, Indiferent în situația în care croyons ești, ces paroles, elles sont oui et să Amen. credem acest cuvinte pentru că este da și Et amin. quiconque, bien-aimés frères et Și sœurs, oricine, dragii mei frați și Vii. surori, trăiește et croit en moi, și crede în mine, ne mourra jamais. nu va muri niciodată. Crois-tu cela? Crezi tu Oh, aceasta? que Dieu soit loué. O, Dumnezeu să fie Ces choses lăudat. sont écrites Aceste lucruri sunt pour scrise être un témoignage pour chacun de ca să fie nous, o mărturie pentru pour noi, les familles éprouvées. pentru familiile Et întristate. nous pouvons se le dire avec assurance Și noi putem spune cu dans le livre asigurare de Job, chapitre 30, verset 23. în Iov 30 cu Cet 23, homme de Dieu a dit quelque chose de puissant. acest om al lui Dumnezeu a zis Il ceva dit, puternic, car je le sais. căci eu știu, Le verset 23. versetul Tu 23, me mènes à la că tu mă mort. duci la Mais c'est moarte, quoi la mort? dar ce este Le moartea? rendez-vous de tous les vivants. Este programarea tuturor Parce celor qu'il vii, fallait que chaque homme, ce n'est pentru pas că la trebuia chair, ca orice om, ni les nu sangs, carnea, nu qui sângele, hériteront vor le moșteni royaume de notre Dieu. împărăția lui Dumnezeu. Bien-aimés frères et sœurs, Dragii mei, frați c'est și que surori, notre Dieu visera toujours. ceea ce Domnul va ținti Partout où nous nous trouvons, peste tot unde vom c'est fi, l'âme. este Il sufletul. faut que l'âme reçoive le Seigneur Jésus. Trebuie ca sufletul să-L Parce primească que pe Iisus l'âme qui Hristos. continue dans le péché Pentru că sufletul care păcătuiește est celle continuă, qui mourra. acela va muri. Mais l'âme qui croit Dar sufletul care est crede passé de la mort à la vie. a trecut de la Vous savez moarte que la le Seigneur a viață. dit dans le Știți livre de că Deutéronome, Domnul a zis în Deuteronom, voici je mets devant toi iată eu pun înaintea la ta vie et la mort. viața și Mais moartea. choisis la vie. Alege C'est viața. un choix, c'est un libre Este o arbitre. alegere, este o Nous ne alegere sommes pas dans liberă. la religion Noi nu suntem o pour religie obliger les gens à ca să croire. obligăm pe oameni să creadă. Mais quand Dieu nous présente sa parole, Când Dumnezeu ne aduce nous la cuvântul, croyons de tout noi îl cœur. credem din toată Et inima. nous avons la Și vie. noi avem viața. Quand tu crois la parole, Când tu crezi tu as cuvântul, la vie. tu ai Tu es viața passé de la mort à la vie. și ai trecut de la moarte la Que Dieu viață. soit loué. Dumnezeu să fie Oh, lăudat. l'apôtre Paul, O, apostolul l'homme Pavel, appelé par une voix audible, omul chemat printr-o d'une voce manière auzibilă, extraordinaire. într-o manieră Oh, extraordinară. que le nom du Seigneur soit Numele élevé. Domnului să fie înălțat. Bien-aimés, nous devons comprendre Dragii mei, noi trebuie să que înțelegem notre Dieu, depuis le temps ancien, că Dumnezeu din vechiul il timp est
appelé le Dieu de vivants. Este numit Dumnezeul celor vii. D'ailleurs, Și pe din quand nous afară, l'appelons le Dieu când d'Abraham, spunem Dumnezeul lui Avram, le Dieu d'Isaac, Dumnezeul lui Isaac, le Dieu de Jacob, Dumnezeul lui Iacov, cela veut seulement dire asta vrea să qu'il est însemne le Dieu de vivants. că este Dumnezeul celor C'est ce que vii. nous dit le livre de Matthieu, Așa ne spune în Matei, chapitre în 22. capitolul Oh, 22. que Dieu soit O, loué, Dumnezeu să fie que le lăudat, Seigneur soit exalté. Dumnezeu să fie înălțat. Dans Matthieu chapitre În 22, Matei, capitolul 22, nous lisons ceci. citim, dragii mei, Oh, que le nom du Seigneur o, soit numele élevé. Domnului să fie lăudat. Oh, écoutons ici, ça ce sont les scribes Să ascultăm ce spunea cărturarul, qui mettaient de pièges, care îi punea qui capcane, donnaient de questions piégeuses. care punea întrebări cu Mais capcane. notre Seigneur Jésus-Christ est la réponse à tout. Dar Domnul Iisus Hristos a Il n'y a răspunsul la pas tot. un piège qui puisse résister devant Nu lui. este nicio capcană înaintea lui. Notre langage en tant que croyant doit être biblique. Vorbirea noastră ca pocăiți trebuie să fie biblică. Ici, au verset 30, Aici, în versetul 30, nous pouvons même commencer au verset 28, în versetul 28, ils ont dit qu'elle a appartenu à tout le monde. ei au zis că o aparținut la toată lumea. À la résurrection, Și acum spune la înviere, duquel des 7 sera-t-elle donc la femme? căruia din cei 7 va fi ea nevastă? Car tous l'ont eu. Fiindcă toți ori avut. Oh, ils pensaient que c'était une question très terrible. Jésus ne va pas y répondre. Au crezut că este o întrebare groaznică, că Iisus nu va răspunde. Dar drept răspuns, Nous Iisus le-a devons zis, aimer la réponse du Seigneur. noi trebuie să iubim răspunsul Domnului. Vous êtes dans l'erreur. Oh Voi là vă là. rătăciți. Il commence la réponse en leur disant vous êtes dans Au l'erreur. început să le răspundă, voi Parce vă que vous ne rătăciți. comprenez ni les Écritures, Pentru că nu cunoașteți nici Scripturile, ni la puissance de Dieu. nici puterea lui Dumnezeu. Bien-aimés, nous devons comprendre les Écritures. Dragii mei, trebuie să înțelegem Si nous ne Scriptura. comprenons pas les Écritures, notre foi est vaine. Dacă nu înțelegem Scriptura, 1 atunci degeaba Corinthiens credem. chapitre 15. 1 Corinteni Mais 15. celui qui croit selon ce que disent les Saintes Dar cine Écritures, crede cum spune Scriptura, des fleuves d'eau vive couleront de son sang. râuri de apă vie va curge din Il sânul dit, lui. vous ne comprenez ni les Écritures, Voi nu înțelegeți nici ni la Scriptura, puissance de Dieu. nici puterea lui Dumnezeu. Car à la Căci la résurrection, înviere, les hommes oamenii ne prendront point de femmes, nu se vor însura, ni les femmes des maris, nici nu se vor mărita, mais ils seront comme les anges ci de vor Dieu fi ca îngerii lui Dumnezeu dans le în ciel. cer. Ceci est oui et amen. Asta este da și amin. Pour ce qui est de la résurrection des morts, Cât privește învierea morților, n'avez-vous pas lu Oare ce que n-ați Dieu citit vous a dit? ce vi s-a spus de Dumnezeu? Pas simplement lire, Nu doar să citești, mais lire et comprendre. ci să citești și să Quand înțelegi. nous comprenons la parole de Dieu, nous avons la vie. Când înțelegem cuvântul lui Dumnezeu, Matthieu avem 13, viața. et nous pouvons porter du Matei fruit. 13 și putem Un aduce grain en roade. porte 30, 60 et 100%. Un grăun de aduce 30, 60 și 100%. Il dit, Dieu vous a dit, Dumnezeu vă je zis, suis le Dieu eu d'Abraham, sunt Dumnezeul lui le Avram, Dieu d'Isaac Dumnezeul lui Isaac et le Dieu de și Jacob. Dumnezeul lui Iacov. Dieu n'est pas Dieu des morts, Dumnezeu nu este un Dumnezeu a celor mais des morți, vivants. ci a celor vii. Croyons cela de tout notre cœur. Haideți să credem din toată La inima. foule qui écoutait Noroadele care fut ascultau frappée de l'enseignement de Jésus. au rămas uimite de învățătura lui L'enseignement Iisus. de Jésus doit toujours nous frapper. Învățătura lui Donc Iisus trebuie să ne ainsi nous urmeze. disons De aceea noi que spunem nous avons la vraie foi că noi avem et adevărata nous credință combattons pour la vraie foi și ne luptăm pentru qui a adevărata été credință, transmise une fois pour toutes. care a fost dat odată pentru totdeauna. Ça, c'est l'homme de Dieu Jude, Asta o spune și omul lui le Dumnezeu frère Iuda. de Jacques dans Jude 3. Fratele lui Iacov în Iuda 3. Nous lisons ceci. Citim, Bien-aimés, prea iubiților, comme je désirais vivement vous écrire au sujet de votre salut pe commun, când căutam prin tot de narisul să vă scriu de pe mântuirea noastră c'est de obște, notre salut commun, despre mântuirea noastră de je me obște, suis senti obligé m-am silit obligat de le faire. să vă Dans scriu. les choses de Dieu, nous devons être obligés. Vedeți, în lucrarea lui Dumnezeu trebuie să fim Ce n'est pas obligați, par une volonté d'homme, nici din voia unui om, mais c'est poussé, ci împinși, obligé obligați par le de Saint-Esprit Duhul Sfânt. que les hommes ont parlé de la part du Seigneur. Oamenii ori vorbi din Et partea lui quand ils Dumnezeu. parlent de la part du Seigneur, Și când vorbesc din ce partea n'est lui plus Dumnezeu, ainsi dit l'homme, nu mai este așa vorbește ou omul, ainsi dit le prophète, sau așa vorbește mais c'est prorocul, ainsi dit le Seigneur. ci așa vorbește Domnul. Et quand nous entendons ainsi dit le Seigneur, Și când auzim pe așa vorbește Domnul, l'amen par lui doit être total. atunci aminul prin el trebuie Je să me fie suis total. senti obligé M-am văzut de le obligat faire să
să vă scriu, afin de vous exhorter ca să vă îndemn à combattre pour la foi să luptați pentru qui a été credința transmise care au a sein fost une fois dată pour sfinților toutes. odată pentru totdeauna. Oui, bien-aimés, Da, dragii ce mei. n'est pas une foi qui Nu o vient credință care et vine qui și pe part, urmă pleacă, comprend et qu'on retire. înțelegi și pe urmă nu Non, mai la înțelegi. foi, Nu. quand Dieu te la donne, Credința, când Dumnezeu c'est ți-o le dă, don de Dieu. este darul lui Et Dumnezeu. la vraie foi ne vient que de Și Dieu. adevărata credință vine Ça, doar c'est de la dans le livre Dumnezeu. d'Hébreu. În Evrei, Dans le livre d'Hébreu, în Evrei, nous sommes au chapitre 11. în capitolul La 11, définition de la foi. definiția Nous sommes au credinței, verset 1er. în versetul Et nous 1, reviendrons dans Juge. și pe urmă ne întoarcem în Pour Iuda, atterrir. ca să aterizăm, Pour que chaque croyant ca fiecare puisse credincios demeurer dans la vraie să rămână foi. în adevărata Peu credință, importe la situation qui nous arrive, indiferent de situația care ni le se Seigneur nous întâmplă. dira toujours, Domnul ne va spune ne tot timpul, craignez nu rien, vă temeți de nimic, prenez courage. luați curaj, Moi-même, Jésus, j'ai vaincu căci le eu, monde. Iisus, am biruit lumea, Il l'a vaincu pour El a moi. biruit Mais pentru pour mine, toi et moi, pentru tine și nous pentru marchons mine. sur le terrain de Noi victoire. umblăm pe terenul La victoriei. foi, c'est la victoire. Credința este victoria. Hébreux chapitre 11, verset Evrei, 1er. capitolul 11 cu 1. Or, la Și foi credința est une ferme assurance este o încredere des neclintită choses qu'on în espère. lucrurile nădăjduite, Elle est la démonstration o demonstrare de celles qu'on ne voit pas. despre lucrurile care nu se văd. Pour l'avoir possédé, Pentru că prin possédé, aceasta, ca cei din chaque vechime, croyant doit posséder la foi. vedeți, fiecare credincios trebuie să posedeze C'est la credința. substance. Este substanța, C'est palpable dans, este dans ceva le cœur. palpabil în inimă. C'est la substance. Este o Pour substanță. l'avoir possédé comme une substance, Ca să o capeți ca o substanță, les anciens cei din vechime ont obtenu au obținut un témoignage favorable. o mărturie bună. Pas seulement le témoignage Nu doar o que mărturie tu as de toi-même, pe care o ai mais tu il despre faut que tine. Dieu témoigne que cet enfant a la foi. Trebuie ca Dumnezeu să spună că copilul meu are credință. Un témoignage favorable. O mărturie bună. C'est par la foi Prin que credință nous reconnaissons pricepem que le monde a été formé par la parole de Dieu, că lumea a fost făcută prin cuvântul en lui sorte Dumnezeu, que ce qu'on voit așa că tot ce se n'a pas vede été fait de choses n-a visibles. fost făcut din lucruri care se văd. Bien-aimés, Dragii mei, on nous informe ici, nous avons toute une liste. aici ne informează și avem lista Même întreagă Abel, că chiar și c'est Abel, par la foi prin credință, qu'Abel Abel a eu la révélation a avut descoperirea d'offrir à Dieu să aducă lui un Dumnezeu sacrifice plus o excellent jertfă mai excelentă que celui de Caïn. decât Cain. Mais toujours par la foi, la Dar tot timpul prin révélation. credință. La foi, c'est la révélation. Credința este Dieu te descoperirea. montre de quoi il s'agit. Îți arată despre À ce este partir de ce vorba. moment-là, Și din acel moment, personne ne peut t'enlever la foi. nimeni nu-ți mai poate lua Ce credința. n'est pas des foi africaines. Nu credințe Oh africane. frère, il faut me laisser dans ma foi. Păi frate, lasă-mă cu Toi credința aussi sois mea dans ta foi. și tu rămâi cu Nous credința parlons ta. de la foi véritable biblique. Noi vorbim de credința adevărată biblică. Celle-là est le don de Dieu. Aceasta este darul lui Elle Dumnezeu, vient de Dieu. care vine de la Dumnezeu. Et c'est ainsi que nous pouvons dire avec De aceea noi assurance, putem spune cu quand Dieu încredere t'a donné, că atunci când Dumnezeu il ți-a le dat-o, doit achever. trebuie să și o termine. Regardez Abraham. Uitați-vă la Avram. Abraham a eu ce don de Dieu. Avram a avut acest dar al Dans lui le livre Dumnezeu. de Romains 4, În Roman, capitolul la 4, Bible déclare Biblia declară qu'Abraham că Avram crut a crezut. que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Que dirons-nous donc? Ce vom zice, da? Qu'Abraham, notre père, a Qu'Abraham- obtenu selon la chair. Tatăl nostru a obținut. Si Abraham a été justifié par les œuvres, Dacă Avram a fost socotină prin el prin il a fapte, sujet de se glorifier, are cu ce să se mais laude. non devant Dieu. Dar nu înaintea lui Car Dumnezeu. que dit l'Écriture? Că ce zice Scriptura? Bien-aimés, écoutez bien. Dragii mei, ascultați acum. Abraham crut Dieu, Avram a crezut pe pas simplement Dumnezeu. croire en Dieu. Nu doar să crezi în Les démons Dumnezeu. croient et ils tremblent, a dit Și Jacques. dracii cred și Mais să nous, nous înfioară. croyons Dieu. Dar noi credem pe Croire Dumnezeu. Dieu, c'est croire ses Să-L crezi promesses. pe Dumnezeu, să crezi Marcher făgăduința. avec ses promesses. Să umbli cu făgăduința Lui. Être dans ses Să promesses. fii în făgăduința Et Lui. être dans l'assurance. Și să fii în siguranță. Or, à celui qui fait une œuvre, Însă celui ce le lucrează, salaire est imputé, plata este non cuvenită. comme une grâce, Și se socotește nu mais ca un har, comme une chose due. ci ca ceva datorat. Et à celui qui ne fait point Pe d'œuvre, când celui ce nu mais qui lucrează, croit en celui qui justifie ci crede în l'impie, cel ce socotește pe sa foi păcătos lui est neprihănit, imputée à justice. credința pe care o are este socotată de De même, prihanire. David exprime le bonheur Tot astfel și David numește de fericit l'homme à qui Dieu impute la justice sans les œuvres. pe omul acela pe care Dumnezeu fără fapte îl socotește neprihănit. Heureux ceux dont les iniquités sont pardonnées Ferice, zice el, de aceea care et fără de dont lege les sunt péchés iertate sont
ôtées. și ale căror păcate sunt scoase. Lisons-les Hai să ôtées. spunem Pas scoase, couverts. nu C'est acoperite. le sang des animaux qui pouvait couvrir les péchés. Sângele animalelor acoperau Mais le păcatele. sang de Dar Jésus-Christ sângele lui Iisus a Hristos ôté le péché. a ridicat Voici păcatele. l'agneau de Dieu Iată melul lui qui Dumnezeu ôte le péché care du monde. ridică păcatele lumii. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Car nous disons que la foi fut imputée à justice à Abraham. Căci noi spunem că credința a fost socotită lui Comment Avram. donc lui fut-elle imputée? Cum i-a fost socotită? Était-ce après ou avant la circoncision? Înainte sau după tăierea împrejur? Il n'était pas encore Când nu circoncis. era tăiat împrejur, Il était incirconcis. era tăiat Et il împrejur reçut le signe de la circoncision și a primit semnul tăierii comme împrejur sceau de la justice ca pecetea qui neprihănirii avait obtenu care a primit par la foi prin credință quand il était incirconcis când era tăiat afin împrejur d'être le père ca de să fie tous les incirconcis tatăl celor tăiați qui împrejur croient care cred pour que la justice leur fût imputée. ca neprihănirea să le fie Et le socotită. père des Și circoncis tatăl celor tăiați qui ne împrejur sont pas seulement circoncis care sunt nu doar mais tăiați împrejur, encore dar și mai mult qui marchent care umblă sur les traces de la pe foi urmele de notre credinței père a Abraham tatălui nostru Avram quand il était când incirconcis. era tăiat împrejur, Alléluia. când nu era tăiat Le împrejur. verset 18 nous dit ceci. Versetul 18 ne spune: Abraham, Avram, espérant contre toute espérance, nădăjduit împotriva oricărui il nădejde, el a crut crezut en sorte și astfel qu'il devint père d'un grand nombre de nations, a ajuns tatăl multor neamuri. selon ce qui lui avait été dit, După cum i se telle spusese, sera ta postérité. așa va fi sămânța Et ta sans faiblir. și fără Nous să ne devons pas slăbească. faiblir. Noi nu trebuie să slăbim, Même si les tribulations font rage, chiar dacă necazurile fac ravaje. nous demeurons toujours dans la Noi foi. trebuie să rămânem în Nous credință, allons de marche en marche. să mergem din mers în Comme mers, Abraham, ca și Avram, il est dit sans faiblir. fără să Dans la slăbească foi, în il credință. ne considéra point El nu s-a uitat que son corps était déjà usé, la trupul său care era deja puisqu'il îmbătrânit, avait près de 100 ans, avea aproape 100 et de que ani. Sarah n'était plus en état d'avoir des enfants. Nici la faptul că Sara nu mai putea să Bien-aimés, aibă dans la copii. foi, nous ne devons pas douter. Dragii mei, în credință să nu ne Il ne îndoim. douta El point nu s-a îndoit par incrédulité prin necredință au sujet de la promesse de Dieu, referitor la mais făgăduința il lui fut Dumnezeu. fortifié. Și a fost Chaque întărit. famille soyez fortifiée, Fiecare familie să parce fiți que les întărită. promesses que notre Dieu nous a faites Pentru că promisiunea lui sont Dumnezeu oui et amen. sunt da și Que les amen. promesses vous fortifient. Fie ca Peu promisiunile lui să vă importe la position întărească, dans laquelle vous vous trouvez. indiferent în necazul în care Abraham sunteți. fut fortifié par la foi, Avram a fost întărit prin donnant credință gloire à Dieu și a dat slavă lui Dumnezeu et ayant la pleine conviction și având încrederea deplină que ce que Dieu că promet, ceea ce promite Dumnezeu il peut aussi poate și l'accomplir. să împlinească. Nous pouvons le dire avec assurance, il doit l'accomplir. Noi trebuie să spunem cu credință C'est că va împlini. pourquoi De aceea, cela lui fut imputé à justice. aceasta a fost socotit ca Mais ce neprihănire. n'est pas à cause de lui seul. Dar nu numai pentru el, Disons Amen. este scris să spunem Ce n'est amin, pas à cause de lui seul qu'il est dar nu écrit numai pentru el que este cela lui scris, fut imputé. că i-a fost socotit C'est neprihănire, encore ci à cause de nous. este scris și pentru Que noi. chacun dise à cause de moi. Fiecare să spunem pentru À mine, qui cela sera imputé? căruia de asemenea va fi À socotit nous qui neprihănire, croyons nouă celor care en credem celui qui a ressuscité în des cel ce a morts, înviat din morți, Jésus notre pe Seigneur, Iisus Hristos, Domnul lequel nostru, a été livré care a fost dat pour nos offenses din pricina fără et de est legilor noastre ressuscité pour notre și a justification. înviat din pricina că am fost Sa socotiți neprihăniți. justification est la garantie Neprihănirea lui este de tous les garanția bien-aimés frères qui sont morts. a tuturor fraților care À au ce murit. sujet, la parole de Dieu Și déclare: referitor la asta, nous ne cuvântul voulons pas, spune, frères, que vous soyez dans noi nu voim, l'ignorance fraților, să fiți în au sujet necunoștință de ceux qui dorment. referitor la cei ce Parce que les dorm. vrais croyants ne meurent Pentru că pas, adevărații credincioși mais nu ils mor, décèdent, ils dorment, ei decedează și ils doarme attendent, și ei la așteaptă trompette sonnera. trâmbița când va Oh, l'homme răsuna. de Dieu, Paul le dit dans le livre de 1 Corinthiens Și 15. omul lui Dumnezeu Pavel spune în Je 1 vous Corinteni dis un 15, mystère. vă spun o taină, Nous ne mourrons pas tous, nu toți vom mais muri, tous nous serons ci changés. toți vom fi Quand la schimbați. trompette sonnera, Când trâmbița va les morts răsuna, en Christ morți în Hristos ressusciteront vor învia premièrement. prima dată. Nous ne devons pas pleurer les Noi morts nu en trebuie să Christ. plângem pe morți în Même Hristos, si nous les appelons à cette heure, chiar dacă îi vom et que chema nous în leur această disions nous avons oră, la peine, să le spune că ne pare rău ils nous după ei. diront: oh, Ei ne vor nous zice, sommes dans le repos ici. noi aici ne On odihnim, attend un jour așteptăm o que zi la trompette sonne când trâmbița va et que les răsuna
morts en Christ ressuscitent morți în Hristos et que vor nous învia. allions à la rencontre du Seigneur Și dans les noi vom airs. merge să-L întâmpinăm pe Bien-aimés, Domnul à în ce văzduh. propos, il est dit, Referitor la asta nous este serons spus toujours avec că lui, noi vom fi totdeauna nous cu lui El serons și semblables, vom fi ca și El. nous serons comme lui. Vom fi ca și El. Ça, c'est son amour. Aceasta este Dieu dragostea nous a Lui. tellement aimés Dumnezeu atât de mult ne-a qu'il a iubit, envoyé la parole. că a trimis La cuvântul. parole, c'est Dieu lui-même. Cuvântul este Dumnezeu Pour que nous însuși, soyons semblables à ca să lui. fim ca și El. Quand nous le verrons, Și când îl vom nous vedea, serons tels qu'il vom est. fi ca și El. Que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Mais lăudat. pourquoi, bien-aimés frères? Dar de ce, dragii Nous mei? recevons sa parole. Vom primi cuvântul Sa parole, Lui. c'est lui-même. Cuvântul Lui este Et Dumnezeu. la parole a la puissance en elle. Și cuvântul are de puterea în pouvoir El transformer să ne chacun de transforme pe nous. fiecare. Soyons transformés. Să fim transformați. Recevons seulement la Să parole. primim cuvântul. Soyons transformés. Să fim schimbați. Au nom de În numele Lui Jésus-Christ. Iisus Hristos. Amen. Amin. Lèvons-nous Haideți să ne pour la ridicăm prière. pentru Que rugăciune. chacun de nous sache Și fiecare que din noi să știe désormais, că de azi nous înainte pouvons le dire avec assurance. noi putem spune cu La încredere couronne de justice că me réserve. coroana neprihănirii mea este Le păstrată. Seigneur, le juste juge, Domnul neprihănit me la donnera judecător mi-o va da en ce jour-là. în acea zi, Non pas seulement moi, nu doar mie, mais à tous ceux. ci la toți aceia. Aleluia! Oh, que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie Que Dieu lăudat. soit exalté. Dumnezeu să fie înălțat. Loué pour toujours. Lăudat pentru totdeauna. Merci, que Dieu soit loué. Dumnezeu să fie lăudat. Notre bien-aimé qui demande la prière. Fratele nostru cere rugăciune. Manu Fratele demande Manu une prière de délivrance cere pour son ami Geza, o rugăciune qui pentru est prietenul Gheza, gravement malade care este bolnav grav de Covid en Roumanie. de COVID în România, La sœur Axel Ged, și sora noastră qui écoute en ligne, care ascultă în demande linie, une prière cere pour și une ea guérison rugăciune totale. pentru vindecare totală. Elle souffre de deux membres de son corps Suferă de două et mădulari de din trup drépanocytose. și astfel de Dieu est domeniu. capable de la guérir. Dumnezeu este în stare să Dieu vindece. connaît là où il y a la maladie. Dumnezeu știe unde o doare pe Notre cineva sœur Renelde aussi prie pour sa și sora sœur. noastră se roagă Nous pentru sora voulons ei. prier ensemble les Vrem uns să pour ne les rugăm autres împreună unii et pentru recommander alții toutes choses entre și les să mains du încredințăm Seigneur. totul în mâna Que Dieu Domnului. nous bénisse, Dumnezeu să ne bien-aimés. binecuvinteze pe toți. Gardons la Să parole, păzim cuvântul, gardons la să foi. păzim credința. Vous savez que c'est par la foi Voi știți că prin que credință tout se fait. totul se face. Gardons la foi, Să păzim gardons la credința, parole, să păzim marchons cuvântul, dans la să foi. umblăm prin Peu credință, importe la situation, indiferent de le situație. Seigneur nous dit, Domnul ne prenez spune, courage, luați curaj, car j'ai vaincu le monde. căci am biruit lumea. Amen. Amin. Amen, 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 amen. J'aimerais bien Aș vrea que nous louons le Seigneur să dans lăudăm un pe petit Domnul chant. într-o cântare scurtă Et mon frère și pe Jason urmă fratele nostru et Étienne și fratele Etienne viendront prier. Nous disons vor veni déjà să se roage și pe que urmă la spunem famille Teta, că familia qui Teta, vous aime beaucoup, vă iubește qui mult, est éprouvée, care și ea este încercată, aurait souhaité vous recevoir. ar fi vrută să vă Mais vous primească la connaissez la privechi, période, elle est difficile. dar cunoașteți că perioada Si este vous cam les grea. appelez de loin notre sœur Marie-Jeanne, Dacă o sunați pe sora c'est noastră aussi une Marijan, bonne chose. Dans les maisons este un lucru bun. maintenant, Acum în ce n'est casă pas toujours facile nu de este recevoir ușor du monde. ca să primim Ne lume. vous inquiétez pas, Nu vă faceți appelez-les, griji, consolez-les sunați, de loin. mângâiați de departe. Si vous avez la possibilité pour la famille aussi de notre Cornel, Și de notre pentru sœur Lotica familia sorei noastre et de Lotica tous ces enfants și que la nous toți copiii aimons, pe care îi iubim, appelez-les, sunați-i, soutenons-les. să-i îmbărbătăm. Vous savez que nous avons une habitude dans Voi cette știți că noi assemblée. avem un obicei în această Nous adunare. n'abandonnerons pas Noi nu ça. vom abandona Quand les obiceiul nôtres nostru. sont touchés, nous sommes Când touchés. ai noștri sunt atinși Que și Dieu noi nous suntem bénisse atinși. chacun de nous Dumnezeu să ne et qu'il binecuvinteze soit avec și chacun să de fie nous. cu fiecare. Amen. Amin. Notre Dieu règne encore, jamais son amour ne s'endort. Les vents se déchaînent, nos cœurs sont en peine, mais Dieu nous conduit jusqu'au port. Notre Dieu règne encore, jamais son amour ne s'endort. Ce qu'il nous promet reste vrai pour jamais. Notre Dieu règne encore.
Élevons nos mains, nous prions pour ces deux familles Ne éprouvées ridicăm mâinile și ne rugăm pentru aceste familii încercate et nous prions pour ces requêtes și pe urmă pentru cererile avant acestea. que nos deux frères viennent prier Înainte pour nous et ca nous congédier. frații să vină să se roage pentru noi, să plecăm. Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Dumnezeul lui Jacob, Avram și Isaac și nous Iacov, venons te dire grand merci. noi venim să-ți mulțumim. Bénis la famille Binecuvintează de familiile, notre sœur Doamne, a Lotika. sorei noastre Lotica. Oh, garde notre sœur. Păzește-o pe sora noastră, Protège Doamne. notre O sœur. crotește-o pe sora Bénis la noastră. famille de notre frère Teta. Binecuvintează familia fratelui Garde Teta. chacun. Păzește pe fiecare. Protège chacun. O crotește pe Bénis nos fiecare. frères là-bas en deuil en Roumanie. Binecuvintează pe frați îndoliați și în Protège, România. garde, O conduit, dirige crotește, toutes choses. păzește și călăuzește toate Bénis lucrurile. toute la grande famille. Binecuvintează toate Les familiile. petits-enfants. Și copilașilor, Protège Doamne, chacun, pe fortifie nepoți, leur Doamne, cœur. întărește-i, Doamne, Bénis toute mângâie-i. la famille de notre sœur Marie-Jeanne. Binecuvintează și familia sorei Seigneur, Marijan. console, Mângâie-i tu, aide, Doamne, conduit et dirige toutes ajută choses. și dirigează Nous toate lucrurile. prions pour Geza. Ne rugăm și pentru Gheza. S'il te plaît, Te Seigneur, rugăm frumos, la Doamne. guérison est sans condition. Vindecarea este fără Car par condiții, te meurtrissures, căci prin rănile nous avions tale été guéris. noi am fost Nous vindecați. prions pour Axel Jade. Ne rugăm pentru Axel Seigneur, nous Jean. réclamons Doamne, reclamăm que cette nomination de cette maladie ca ceea ce a fost soit pusca, annulée au nom de Doamne, să Jésus-Christ. fie anulat în numele Car Domnului tu Iisus es Hristos. l'Éternel qui nous Că tu guérit. ești Domnul care vindecă. Seigneur, là où le médecin donne le diagnostic, Doamne, acolo unde medicii dau nous un nous diagnostic, prononçons la guérison noi pronunțăm pour notre vindecarea sœur. pentru surorile Guéris-la au nom de noastre. Vindecă în Jésus-Christ. numele Domnului Iisus Guéris Hristos. toutes nos sœurs partout dans le Vindecă pe monde. toate surorile în toată Protège lumea. tes enfants. Protejează pe Garde-nous, copiii tăi. Seigneur. Ocrotește-ne, Bénis Doamne. ton serviteur, notre bien-aimé frère Éloise de Binecuvintează France. pe fratele Frank, Doamne. Bénis tout ton peuple Și partout pe dans le tot monde. poporul tău în Nous toată lumea. attendons ton Noi retour. așteptăm revenirea ta. Que nos cœurs soient préparés. Inima noastră să fie Dieu pregătită. bénit la famille de notre frère Mathieu. Binecuvintează familia fratelui Bénis notre Matei, sœur Marie-Jeanne. pe sora Marijan. Seigneur, bénis Doamne. la sœur de notre sœur Hélène. Binecuvintează pe sora Bénis sorei tous ceux qui Elen. sont malades, guéris-les. Vindecă pe toți Au cei nom de bolnavi. Jésus-Christ, În numele lui Iisus Je te Hristos. remercie de tout mon Îți mulțumesc cœur din toată pour la inima grâce et la bonté. pentru harul și Honneur bunătatea à ta. toi, Slavă ție, louange à toi, laudă ție. au nom de În numele lui Iisus Jésus-Christ. Hristos. Seigneur, délivre tes enfants. Doamne, eliberează Bénis copiii nos tăi. réunions. Bénis Binecuvintează l'Assemblée adunările locale de noastre. Paris. Adunare locală din Au nom de Paris. Jésus-Christ. Numele lui Amen. Iisus Hristos. Amin. Jason et mon bien-aimé Étienne. Alléluia. Gloire à toi, puissant vainqueur. Slavă ție, biruitorule. Seigneur, il n'y a point de Dieu qui te soit Doamne, comparable. nu este niciun Dumnezeu ca Toi qui tine. remplis tout l'univers. Tu umpli tot Oh universul. Seigneur, tu es vivant. Doamne, Tu ești viu. Seigneur, nous te louons encore ce soir. Te lăudăm în seara Nous te aceasta disons merci, și Seigneur. îți spunem Toi mulțumesc, qui as Doamne, crié ce jour-là à la croix, tout est căci accompli. Tu ai strigat în acea zi Seigneur, că tu as totul tout s-a isprăvit. accompli, Tu ai Seigneur. împlinit totul pe Et nous cruce, venons dans Doamne. la foi et nous Noi venim prin réclamons, credință și Seigneur, reclamăm la victoire de Golgotha, que victoria cela de soit pe une Golgota, réalité, să fie o Seigneur. realitate. Oh Seigneur, merci Doamne, pour tout îți ce que tu as mulțumim fait en ce jour. pentru tot ce ai făcut în Seigneur, nous această zi. croyons que tu es vivant. Noi credem că Tu Tu nous ești as viu parlé au travers de ta și Tu ne-ai parole. vorbit prin Seigneur, cuvântul Tău. soutiens notre foi. Doamne, întărește Augmente credința notre noastră. foi. Mărește-ne Car la credința. foi, c'est la victoire. Căci credința este Oui, Seigneur, dans victoria. la prière, nous voulons manier cette Doamne, victoire. prin credință Nous vrem voulons să manier cette foi, Seigneur Jésus. ducem această Oh victorie, Seigneur, cette foi qui est une véritable această position, credință cette care este position poziția qui est adevărată, ancrée, Seigneur, care sous este ta o poziție parole, în sur les cuvântul Tău, promesses de Dieu. sub Seigneur, que făgăduințele lui notre Dumnezeu, foi soit ancrée dans ta ca credința parole. noastră să fie în Oh cuvântul Seigneur, Tău. souviens-toi de tous les Doamne, nôtres partout ils adu-ți sont, aminte de toți ceux ai qui noștri, traversent des situations cei care trec difficiles. prin necazuri. Mais toi qui n'es pas seulement un Dieu de Tu près, care nu ești mais doar aussi Dumnezeu un de Dieu de aproape, loin. ești și Dumnezeu de Seigneur, departe. visite les frères, Doamne, ceux qui vizitează sont pe en fiecare ligne, frate, qui ont des requêtes. pe cei care au Sois le cereri Dieu și qui probleme. pourvoit. Fii Tu Oh Dumnezeul care Seigneur, rezolvă toate console ceux qui lucrurile. sont affligés. Mângâie pe cei Relève întristați. ceux qui sont tombés. Ridică pe Donne cei la care force au à ceux căzut. qui l'ont perdu. Dă putere Oh celor care Seigneur, au qu'il y a un pierdut. nouveau vent qui souffle dans nos cœurs. Doamne, Tu Seigneur, pour ne te dai cuvântul servir, Tău ca să pour te compter que slujim. sur toi, Seigneur. Ca să ne bazăm Nous pe voulons Tine. espérer que sur toi, Noi vrem să espérer trăim cu contre Tine. toute espérance. Să Nous nădăjduim voulons cu espérer Tine. que sur toi, Seigneur. Să avem credința Oh în Tine. bien-aimé, tu es O, Doamne, vivant. Tu ești viu. Que ton nom soit Numele loué. Tău să fie lăudat. Seigneur, bénis mes frères et Binecuvintează sœurs. pe frați, pe Bénis ton surori. serviteur, mon frère Pe Didier. fratele Didier să-l Bénis binecuvintezi. notre frère Étienne. Pe fratele Etienne, Souviens-toi Doamne. de notre
anciens qui ont Adu-ți déplacement. aminte și de Oh fratele Seigneur, Gilbert, que ta Doamne. grâce surabonde dans la Harul vie de Tău ces hommes de Dieu. să fie peste Seigneur, ei. nous avons encore besoin d'eux, Seigneur. nevoie de ei, Seigneur, Doamne. fais quelque chose et Sunt pourvois frații à leurs noștri, besoins Doamne. au nom Ajută-le puissant de Tu. Jésus-Christ. Numele Seigneur, Domnului je Iisus pense à mes Hristos. frères jeunes. Mă gândesc Oh și la frații Seigneur tineri, Jésus, Doamne. le monde a touché à sa fin. Lumea este Seigneur, la sfârșit. souviens-toi de nous. Adu-ți Qu'il y ait un aminte de véritable noi. réveil dans le cœur des jeunes, Fă o adevărată Seigneur, trezire car în nous inima voulons te tinerilor, servir. căci vrem să te Merci slujim. pour toutes Îți choses. mulțumim pentru Nous toate remettons, lucrurile. Seigneur, la suite du programme en tes Încredințăm saintes mains. programul în mâna Seigneur, ta. bénis les cœurs, Binecuvintează bénis ta inimile, parole dans nos cœurs, cuvântul que tău în cela inima produit noastră, réellement să l'effet pour producă lequel elle a été envoyée, efectul pentru care a car fost nous trimis. croyons que tu Căci es noi le Dieu credem qui că veille tu sur ești sa parole Dumnezeu pour care veghează asupra l'accomplir. cuvântului Que Său. ton nom soit loué Numele Tău să et fie lăudat glorifié și dans le glorificat. saint nom Numele précieux et sfânt, puissant prețios de notre Seigneur al Domnului nostru Jésus-Christ. Iisus Hristos. Nous avons ainsi Noi prié. te-am rugat. Amen. Amen. Bien-aimé Père Céleste, Doamne, Tată Ceresc, nous venons à toi venim la Tine au nom du Seigneur în Jésus-Christ. numele Domnului Iisus Nous n'avons pas Hristos. d'autre nom Noi nu avem alt qui nume nous a été donné pour que nous puissions être sauvés. care ne-a fost dat să fim mântuiți. Nous te remercions Noi îți mulțumim de ce que toi tu es notre secours, pentru că Tu ești ajutorul nostru, qui ne manque jamais care nu dans lipsește les temps de niciodată détresse. în timpul necazului. Seigneur, tu connais toutes les personnes tous les frères et sœurs qui sont endeuillés en ce moment. Doamne, Tu cunoști pe toate surorile, frați care sunt Nous n'avons îndoliați. pas d'autre consolation. Noi nu avem o altă mângâiere. C'est toi qui es notre Tu consolation. ești mângâierea noastră. Job, en son temps, il pouvait dire, Iov în timpul lui putea je să sais que zică, mon Rédempteur est vivant. eu știu că răscumpărătorul meu este Tu es viu. le Dieu de vivant. Tu ești Dumnezeul celor Tu vii. n'es pas le Dieu de mort. Tu nu ești Dumnezeul celor morți. Car nous savons que ta résurrection Căci noi știm că est învierea la ta, garantie este de notre garanția résurrection. învierii noastre. Nous savons que tous ceux-là qui croient en toi Noi știm că toți care ne cred în Tine mourront jamais, nu vor muri niciodată, mais ils ont la vie, ci ei au viață. une vie qui dure à O perpétuité. viață care duce în veșnicie. Car nous croyons de tout notre cœur. Căci noi credem din toată inima C'est la foi qui triomphe du că monde. credința biruiește lumea. Notre foi triomphe du monde. Credința biruiește Le diable lumea. ne peut pas nous avoir. Satana nu ne poate Car prinde, nous sommes entre tes mains. căci noi suntem în mâinile Ceux-là tale. qui sont entre tes mains, Și aceia care sunt în mâinile personne ne tale, peut le ravir. nimeni nu poate să-i smulgă. Seigneur, nos yeux sont fixés sur toi. Doamne, ochii noștri sunt Tu fixați es le înspre Tine. chef et le consommateur de Tu notre ești foi. stăpânul credinței noastre. Seigneur, donne bénir toutes les familles qui sont binecuvintează endeuillées. toate familiile îndoliate. Seigneur, fortifie-le. Doamne, Qui întărește. dira qu'une chose arrive Cine spune să se si întâmple un lucru l'Éternel ne l'a pas permis? dacă Domnul nu a Seigneur, permis? nous voulons te dire Doamne, merci vrem să spunem pour mulțumesc toutes choses qui nous pentru arrivent. toate lucrurile care ni se Ni la întâmplă. mort, Nici moartea, ni les dominations, nici stăpânirile, ni les autorités, nici autoritățile, ni les souffrances de ce monde nici suferințele ne pourront lumii pas nous séparer de nu l'amour ne poate de despărți Jésus-Christ dragostea lui manifesté pour Iisus nous. Hristos care a fost manifestată pentru Oui, noi. tu as manifesté un grand Tu amour ți-ai arătat dragostea pour chacun ta de nous. pentru fiecare dintre noi. Tu as pris notre place. Tu ai luat locul C'est nostru. nous qui devions mourir, Noi trebuia să murim, mais tu as pris notre dar tu ai place. luat locul nostru. Seigneur, nous Doamne. savons que là-bas, tu as vaincu Noi știm l'ennemi că acolo tu ai biruit pe dușman et tu as écrasé la și ai tête. zdrobit capul Nous șarpelui. te remercions Noi îți mulțumim de ce que ta victoire pentru că victoria est ta notre victoire. este victoria noastră. Tu es le Seigneur Tu victorieux. ești Domnul victorios. Nous aussi, nous sommes de plus que Și vainqueurs. și noi suntem mai Par mult decât celui qui nous a biruitori aimés. prin acela care ne-a iubit, Jésus-Christ. Iisus Hristos. Seigneur, Doamne, ce soir, nous avons écouté ta în seara parole. aceasta vom auzi Nous cuvântul savons que Tău. tu es le même. Noi știm că Tu ești Tu ne acela. changes pas. Tu nu te schimbi. En sortant de ce lieu, Când ieșim din acest que tu loc, puisses garder chacun de nous. Tu să ne păzești pe fiecare. Et nous te remettons la réunion de Și îți vendredi. încredințăm adunare de vineri. Et que toi seul, tu puisses être avec nous. Și Tu să fii cu noi. Utilise-nous pour ta sainte gloire. Folosește-ne spre slava Ta. Et que toi seul, tu puisses exaucer toutes les requêtes que tes enfants vont t'adresser. Și Tu să asculți fiecare cerere a Que copiilor toutes Tăi. nos prières montent vers Și toi. toate rugăciunile se Comme un parfum ridică de bonne spre Tine odeur. ca un parfum, Doamne. Louange, gloire, honneur à Laudă ton și Seigneur. slavă Ție. Au nom de În numele lui Jésus-Christ. Iisus Hristos.
Bénis notre frère qui nous a parlé de ta part. Binecuvintează pe fratele care a Notre vorbit, frère pe Didier. fratele Bénis Didier. ton serviteur Vad Franck. Binecuvintează pe fratele Bénis Frank tout ton peuple și pe tot qui poporul suit tău par transmission. care ne-a urmărit în direct Et Seigneur, et ceux-là qui suivent de loin, și cei de departe, car nous savons que le monde, Căci noi știm Seigneur, peut te suivre maintenant că lumea te poate par asculta transmission. prin transmisie. Ô Dieu de gloire, nous te Dumnezeu remercions slavei, de ce que ta parole est la vérité. mulțumim că cuvântul tău este Car adevăr. Seigneur, tu nous dis sanctifie-les par ta Căci tu ai vérité. spus, sfințește prin Ta adevărul parole tău. est la Căci vérité. cuvântul tău este Maintenant adevărul. que nous sommes sur le chemin de retour, Acum când que suntem ton ange campe pour pe nous drumul la arracher au plecare, danger. îngerul tău să tăbărească în jurul Louange, nostru. gloire, honneur en ton Slavă saint și nom. cinste numelui tău. Bénis tout ton peuple. Binecuvintează tot Au nom poporul de tău, Jésus Christ. numele lui Iisus Hristos. Amen. Amin. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze și vineri, dacă Domnul va voi. Amin. Mulțumim.